ascultăm cuvântul Tău, te rugăm să fii cu mesagerul Tău, ajută ca să ne transmită mesajul așa cum vrei Tu, pe noi ajută ca să putem fi atenți, să distragem orice sursă care ne putea face să nu ascultăm cuvântul Tău și ajută-ne ca să dorim să-L punem în practică în viața noastră. În numele Lui Iisus m-am rugat. Amin. Amin.
Just want to say hello to everyone and thank you for coming. Vreau să spun că domnului tuturor și vă mulțumesc că ați venit. We'll be having a health lecture today. O să avem un mic seminar de sănătate în această după-amiază. And I'm going to be talking to you about something in the United States we call the metabolic syndrome. Și o să vă vorbesc despre ceva care în Statele Unite se intitulează sindrom metabolic. Oare e posibil să avem și partea tehnică sau nu merge? It is a series of problems that if you have them together, they will shorten your life if nothing is done about it. Reprezintă un grup de probleme metabolice, patologice, care poate ca să scurteze viața dacă tu nu intervii și nu faci nimic în acest sens. I would also like to take the time to talk to you a little bit about disease of aging, Alzheimer's disease and dementia. Bineînțeles, aș vrea ca dânsul este foarte curajos și tot în această oră, să spunem, o să ne alegem și un alt subiect despre care o să discutăm, despre o boală a bătrâneții, mai precis Alzheimer. I am not sure if we'll have enough time, but let us see where we get to. Nu sunt sigur dacă am suficient timp, dar haideți să vedem până unde ajungem și ce reușim să discutăm. When I give a lecture like this in the United States, it lasts close to 3 hours every time. Să nu vă speriați, dar cam 3 ore durează un seminar de acest gen în Statele Unite. The reason why I take questions from the audience, Motivul pentru care iau la final întrebări din public, but since I'm not fluent in Hungarian, I probably won't do that. dar deoarece nu este fluent în limba română, nu o să facă chiar acum și acest lucru. But I think it's unfair to you if you come to listen to me and you have a question and nowhere to find the answer. Dar cred că nu este drept pentru mine ca să aveți întrebări, să veniți în sală și să nu primiți răspunsuri. I am a fast talker. Sunt un vorbitor foarte rapid. I'm a little bit hoarse today. Iar astăzi, aproape că o să ia și mai repede ca de obicei. But I'm going to try my best. Dar încearcă tot ce poate mai bine. I think, do I point this in this direction? Yes, let's see. Yes? Maybe It's not on. So I have the laser printed. It's on, right? Yeah, right to left hand. Yeah. This lecture was prepared for a group of physicians in the United States at the hospital where I work. Acest seminar a fost pregătit în Statele Unite pentru un grup de fizicieni cu care lucrez la spital. And I will not try to talk to you in the same level. I'll try to talk to you so it has some meaning to you. Bineînțeles, nu încerc să vă vorbesc în aceiași termeni specifici și specializați limbajului medical, ci în termeni pe care să-i înțelegem pe general. I actually apologize that the slides are so small. Îmi cer scuze pentru că aceste slide-uri sunt atât de micuțe încât sunt greu vizibile. In the hospital where I showed them, they were very large because we had a very powerful projector. Prezentat, se vedea foarte bine, era un PowerPoint full. All right, the very first thing I want you to know, Primul lucru pe care aș vrea să-l știți. there are 5 components of the metabolic syndrome. Sunt 5 componente a sindromului metabolic. If you have 5 of them Dacă ai toate cele 5 and you do not address them, și nu te adresezi unui cadru specializat, you will not have a very good life. You will be sick o să fii cam bolnav and you will die early. și o să mori curând. But you don't have to. Dar nu e necesar. The second line or bullet that you might not be able to see Al doilea aliniat pe care probabil nu reușiți să-l vedeți atât de clar este says that these conditions can be mitigated, in other words, made less severe, este intitulat și se spune astfel: aceste condiții, aceste circumstanțe patologice pot fi descrescute, pot ca să nu mai aibă severitate atât de puternică. if you have the right intervention and in a timely fashion. Dacă faci intervenția corectă la timpul potrivit. That last bullet that I'm going to explain to you Ultimul paragraf spune: is sometimes we, the physicians, we prescribe medicine for a patient uneori, noi ca și fizicieni prescriem medicamente farmacologice pentru pacient to treat one condition, pentru a trata o boală. and you can develop another condition as a result of the treatment. Iar ca și consecința tratamentului, ca și efect advers, tu poți ca să ai o altă boală. But don't get scared. Dar nu vă speriați. There's no need if you have a condition to not have it taken care of. Nu e necesar atunci dacă tu nu te adresezi și nu tratezi boala ta. What we as physicians would do Ceea ce facem noi ca și fizicieni is to treat the thing that will cause you the most harm. este să tratăm boala care îți aduce cel mai mult efect advers și te afectează cel mai tare.
This is a case of one lady, unless the lights are on here, you probably can't see that well. Voi prezenta un caz în continuare a doamnei care se vede în poză. This is a 50-year-old patient of mine in the hospital where I work. Este un pacient de 50 de ani din spitalul în care eu lucrez. This patient is only 5 feet tall. Are 5 picioare, înălțimea asta 0,1 picior, 1,60. But she weighs 242 pounds. 250 de pounds, 0,45. What do you think about that? Is that normal? E normal? E mult. We have a lot of these patients in the United States today. Sorry? We have a lot of Au o these grămadă de patients. pacienți ca și în cazul acesta, obezi mai exact. And I can tell you, as time go by, you're going to be seeing a lot of these patients right here in Și Romania. trecând timpul, și la noi va fi asemănător. Prosperity Prosperitate and good living. și un stil de viață foarte bun și Causes a lot of people to get heavy. They eat too much. duce la obezitate din cauza că se mănâncă mult. And a lot of people say to me, I am heavy, but I don't eat a lot. Multă lume îmi spune, sunt puțin mai greuți, dar nu mănânc mult. And that may be true to an extent. Și acesta mă duce la un alt punct. But if you take in more calories than you burn them, you're going to gain weight. Ce înseamnă? Dacă tu mănânci mai multe calorii decât le consumi, bineînțeles, greutatea se mărește în consecință. Time is against me. Timpul este contra mea. I can't go into everything with this woman, but if you notice here, Nu pot să vă citesc din anamneza ei tot, deoarece necesită timp. I can't go back. Yes. One more. One more. Ah, good. Exactly. The problem with this woman, Problema cu această femeie este not că only that she's heavy, nu doar că este de obezitate, but you see that this is a test aici observăm un test, hemoglobina glicată, to tell you if you're a diabetic. care îți semnifică clinic că ești diabetic. So her result here is not normal. Rezultatul ei nu este normal. When you get to 6.5, you Când are ajungi la diabetic. 6,5 hemoglobina glicată, deja ești diabetic. But she's a pre-diabetic. Dar ea este prediabetică pentru că are 6,3. Also, I list some medicine that she's taking. She's taking medicine for her cholesterol. De asemenea, am scris acolo câteva statine ea pentru colesterol, And medicație, she's on medicine for her diabetes. și metformin, medicația pentru diabet. So, from looking at the whole picture, Privind pe ansamblu, tot anamneza, she's not a pre-diabetic, nu este o prediabetică, but she's a treated diabetic. She's on ci este medication. o diabetică sub tratament. Let's go on. Haideți să mergem mai departe. The major thing when I presented this case to the doctor, she's on some medicine here, especially these last two, and these medicine will make her gain a lot of weight and will make her a diabetic. Just the Când le prezint medication. doctorilor, ultimele două medicamente, risperol, acestea aduc greutate în plus But- pacientei. This is a patient with a mental disorder. Dar are și o afecțiune She's in a psihică. mental hospital. Este într-un spital psihiatric. So if we don't treat her with these Așa medications, că dacă nu îi oferim ultimele două medicamente de pe slide, she may go out and kill someone. poate să iasă afară din spital și omoară pe cineva. And she wouldn't be responsible because she Și nu e has a responsabilă mental pentru problem. asta, pentru că ea este bolnavă. So we treat her, but we also know we're causing another problem. Deci o tratăm cu aceste medicamente, dar știm că acestea conduc la alte efecte adverse. Second patient, not any much better. Al doilea caz nu este mai bun. She is also 5 feet, Aceeași înălțime, 1,60, but she's 245 pounds. dar are 250 de pounds. I wouldn't go through all of hers. I'm going to go on to the lecture that you can get something to take away. Trec exact peste ce este esențial. In the medical literature, În literatura medicală, the metabolic syndrome has another name. sindromul metabolic are alte denumiri. So if you're looking at them, you may see these names, but I'm not going to go through them, Deci poți să le descoperi în această literatură cele citate. or I'll never be able to finish. Altfel, dacă studiăm pe fiecare detaliu, nu o să terminăm astăzi. This slide would be of importance to you, and it might be the most important slide I'm going to comment on În schimb, tonight. acest slide ne vom opri aici, pentru că este cel mai important pentru care vreau să rămâneți, cu care aș dori să rămâneți în această după-amiază. If you have a fasting blood sugar greater than 100, Dacă ai o glucoză dimineață pe nemâncate mai mare decât 100, 120, or if you're taking medication for your sugar, și dacă iei medicație that is one pentru, point. pentru
Diabet este un punct. 1 point at the back. If your blood pressure is greater than 130/85, Dacă tensiunea arterială este mai mare de 130/85, or if you've been treated for hypertension, that will be 2 points. ești tratat pentru hipertensiune, sunt 2 puncte. Deci e o scală. La fiecare se primește anumite punctaje. De asta discutăm. If your triglycerides is greater than 150, or you're taking medication for it, that will be 3 points. Dacă trigliceridele tale sunt mai mari de 150 și medicație pentru asta, primești încă 3 puncte. We have something called the total cholesterol in the body. Avem în corpul nostru ceva numit colesterol total. And then we divide it into 2 subgroups, the good cholesterol and the bad. Îl subdivizăm în 2 elemente, colesterol bun și colesterol rău. The bad cholesterol is called the LDL. LDL, cum știm, în limba populară, e colesterolul rău. The good cholesterol is the HDL. Și colesterolul bun, HDL. So the higher the good cholesterol is, the more your heart is protected. Cu cât este mai mare colesterolul bun, HDL, cu atât se presupune că inima ta este mai protejată. And the last point is your waistline. Ultimul subpunct din cadrul acestor diagnostice In men, este circumferința abdominală. if your waist is greater than 40 inches, La bărbați, dacă circumferința abdominală e mai mare de 94 de centimetri, or in women, if your waistline is greater than 35 inches, sau la femei dacă este mai mare decât 88 de that will be centimetri, your 5th risk factor. e al 5-lea factor de risc. We have one exception to the rule. O singură excepție de la regulă. If you're an Asian person, Dacă ești asiatic, ceea ce nu e cazul, since they're generally smaller by nature, aceștia sunt puțin așa mai micuți the de men la would oamă be, natură. the men would be 35 inches, Și evident aceste date, aceste valori sunt mai mici față and de, the women 32. de ceea ce am prezentat anterior. Now, for most of us, Pentru cei mai mulți dintre noi, once we turn 40 years of age, cu cât ajungem și ne apropiem de 40, we will have some of these problems. o să avem una sau mai multe probleme prezentate pe acest slide. The only person in the United States who claims he has no problems and is 70 plus years of age Singura persoană din Statele Unite care spune că nu are nicio problemă și are 70 plus is Donald Trump. e Donald Trump. He is a liar. El e un micuțină. You cannot be 70 years of age and have no medical Nu se problem. poate I să ai don't believe it. 70 de ani, să n-ai nicio problemă medicală. Nu cred asta. So, when you watch American TV and you hear him say, "Oh, I have no medical problem," Deci dacă I'm îl vedeți la perfect televizor health. Don't și believe spune it. asta, nu credeți. I'm sure some of us here have some of these problems. I am not going to go through Sigur it. că din sală sunteți persoane care aveți probleme. This next slide tells us Acest slide spune că that none of us can choose our parents. niciunul dintre noi nu-și alege părinții. Correct? Adevărat? If you can choose your parents, you choose the best. Those are Dacă poți să te alegi părinții, alegi pe cei mai buni. If you think of Queen Elizabeth of England, Dacă vă gândiți la regina Elizabeth a Angliei, her mother lived till she was 103. mama ei a trăit până a avut 103 ani, Queen Elizabeth is now 93 years of age. iar Queen Elizabeth, regina, avea 93 de ani. Her son Charles, who's waiting to be king, is over 70. Băiatul ei vrea să fie rege peste 70 de So ani. you can see some families Deci live very long. vedeți o genealogie destul de lungă. It Ca doesn't și mean vârstă. Nu înseamnă că that if your parents die early, you have to die early. însă nu înseamnă dacă părinții tăi mor repede și tu vei muri la fel de repede. But chances are, if your parents die early, you will die early. Dar șansele se măresc. You can do things to make sure that doesn't happen. În schimb, poți să faci anumite lucruri ca să te asiguri că acest lucru nu se va întâmpla. We say in America, if your parents had a heart attack before 50, Că în America, dacă părinții tăi au avut un stop cardiac înainte de 50 de ani, you're at higher risk. You're not a normal person. la un nivel, la un risc ridicat. So the first thing is our genetics, our parents. Deci, primul lucru pentru predispoziție ar fi genetica, mai exact părinții. Second thing is lack of exercise. Al The doilea people lucru, who don't move. sedentarismul. I don't think you have a lot of that in Romania Nu because cred I că look aveți around în and România așa everybody ceva. look pretty good. Toată lumea în jurul meu arată foarte bine. But in America we have a lot of people like those two that I Dar showed în you. America A lot of avem them. persoane așa cum ne-am văzut în poză pline două cazuri.
The other thing is the fat distribution of the body, where it's located. Al I'm going doilea to show you a lucru, picture. al treilea de fapt, contează foarte mult țesutul adipos, unde este localizat în organismul nostru. A person who is fat around the waist, Dacă este localizat în jurul taliei, even though they may be normal weight, chiar dacă persoana are o greutate normală, is at risk for premature se death. află la un risc, este în nivel de susceptibilitate pentru moarte prematură. My great-grandparents were from India on my mother's side. Din partea mamei, bunicii proveneau din India. And if you know most Indians, especially Hindus, they're Și vegetarian. dacă cunoașteți sau aveți cât de cât idee despre indieni, hinduiștii sunt vegetariani. But as they grow older, their legs will be small, their hands are small, but their waist is big. Însă, în schimb, cu cât vârsta înaintează, picioarele devin mai scurte, mâinile mai scurte, dar circumferența abdominală este mare. So that's what I mean when I say if you normal weight, but your belly is big, you're at Aici mă risk. refer că dacă tu ai o greutate normală, în schimb, circumferința abdominală este pe valorile normale, te afli la un risc. Many of you must have seen these pictures. Poate mulți ați văzut o imagine, după cum este prezentată aici. When you look like this, we call you the apple shape. Dacă arăți ca și doamna din stânga, se numește că ai o formă de măr. And this puts you at greater risk for premature death. Este la un risc mare pentru moarte prematură. When you like the pear though, În schimb, dacă ai forma corpului ca și you're much better off. ești mai bine, te afli pe un teren mai sigur. You find more women to be pear and more men to be apple. Multe femei sunt cu forma de pară a corpului, iar bărbați forma de măr. This slide I will not explain, I will not go into it, it's too small. Nu o să vi-l explic, But e foarte mic. suffice it to say, Dar, totuși o să spun că there are medications that we use to treat psychiatric patients that are horrible. acest tabel se referă la medicația pentru tratamentul bolilor psihiatrice și este destul de trist să observăm It acest will lucru. treat a mental disorder, Tratează bolile psihiatrice, but the patient can gain up to 70 pounds in 1 year. dar pacientul poate să câștige 70 de pounds într-un singur an. În Most plus. people will not gain 70, but they may gain 30 or Majoritatea 25 nu pounds câștigă in chiar 1 atât de year. mult în greutate, kilograme, dar tot se vede, cel puțin 30-40 de pounds se depune. This one I will not go through. This is just the price of the different psychiatric medicine in the United States. Bineînțeles, tot despre medicația pentru tratamente psihiatrice în state, era așa de la slide. I think I will do 2 or 3 more slides and then I'll move on Nu to vă the speriați, next încă slide. 2-3 slide-uri despre acest How do you sindrom know? și mergem mai departe. How do you know if you have the metabolic syndrome? Cum poți să știi, acum ceva practic, cum poți să știi că ai un sindrom metabolic? When the doctor sees you, he will tell you that you have high blood pressure, Când doctorul te va vedea, îți va spune că ai hipertensiune arterială, or your sugar is high, sau glicemia este mare, or your triglycerides are sau high, trigliceridele sunt mari, your good cholesterol will be low, colesterolul bun este mic. you will have a big waistline. În schimb, circumferința abdominală este destul de voluminoasă. You could start suffering from shortness of breath and, heart problems. Respiri puțin mai greu, disnei și ai probleme cardiace. If you notice around your neck start to turn black or under your arms, În zona axilelor sau în zona cefei poți să fii puțin mai hiperpigmentat, puțin mai o culoare mai neagră. if you notice you start to have hair all over, especially women growing beard, Hirsutism, o problemă de pilozitate destul de excesivă, în special la femei. if you start feeling numbness and tingling in your toes and hands, Dacă simți furnicături în degetele la picioare sau de la mână, trouble seeing, ai probleme de vedere, that could be a sign that you have this syndrome. este If you deja have un 5 of them. semn că ai acest sindrom sau ești predispus. How do you treat them? Cum îl tratăm? The very first thing you can do for yourself is to exercise, aerobic exercise every day. Mult exercițiu fizic zilnic. The American Heart Association recommends 30 minutes of moderate exercise 5 times a week. Asociația Americană recomandă 30 de minute zilnic de 5 ori pe săptămână. So you need to do 150 minutes 150 de minute every 7 days. la fiecare 7 zile. If you miss one day, it's no big deal. Dacă ratezi o zi, nu e mare lucru. What is important is to have the 150 Dar e minutes important within the week. ca într-o săptămână să ai 150 de minute.
On my job, I try to walk for at least 1 hour every day. În jobul dânsului, o oră încearcă zilnic să meargă, să aibă mișcare fizică. But there are days like today and days that I'm away from home that no Dar exercise. sunt zile ca și acum sau când sunt plecat de acasă în care nu pot să fac exercițiu fizic. But do not lose hope if for 1 day or 2 days or a week you didn't do. Nu That's vă not what we're pierdeți talking speranța, about nu e here. vorba dacă pierzi o zi sau o săptămână, ci pe general. If after you have tried to exercise După ce încerci să faci exercițiu fizic și îți iese, and to change the things you eat, schimbă dieta, To ceea ce keep- mănânci. keep the diet very low or no meat and fats at all. Păstrează o dietă cu carne și grăsimi cât de scăzut. There are many Seventh-day Adventists. Sunt mulți adventiști de ziua They șaptea are vegetarian, care sunt vegetariani, but they eat a lot of ice cream dar mănâncă multă înghețată, and eat a lot of pizza. multă pizza. So if you eat pizza and you eat a lot of ice cream, Deci dacă even though faci you're a astea două, vegetarian, poți să fii vegetarian. sometimes it's even worse than eating pure meat. E mai If you greu eat too decât much și mai of it. grav decât dacă tu mănânci foarte multă carne. So we moderate in everything we do. Ideea e să fim echilibrați în orice facem. Even though something in itself may not be bad for you, the excesses of things are bad for you. Esența este că nu lucrul în sine este rău, ci excesul din acel lucru poate să-ți afecteze sănătatea. But after you've done the exercise and the diet and you're still suffering these problems, După exercițiu fizic, you may have to take a medication. al treilea lucru, dacă suferi de acest sindrom metabolic, trebuie să ții medicația farmacologică. For some people, you can take the medicine, and if the situation becomes good, you can get off the medicine. But for the majority of people, you will not be able to stop taking the medicine because we are creatures of habit. Most of us don't want to change what we do. Cazuri particulare, îți iei medicația, răspuns la tratament, renunța medicației este în regulă, dar majoritatea cazurilor, din păcate, ții tratamentul și tot nu are un efect terapeutic. I have learned in my years of seeing Am patients învățat în experiența mea to be medicală kind to them să fiu bun cu pacienții, and try to understand their să situation. încerc să le înțeleg situația lor. We all like the food that our mom used to cook. Tuturor ne place mâncarea pe care ne gătește mama. It's very difficult to eat certain foods E foarte dificil să mănânci, because they're not normal to you. să mănânci altceva pentru că nu e normal, nu ești obișnuit cu asta. I would love to give you some examples, but I'm not sure I can because the translation might have some problems with it. Exemple, dar e posibil să, din cauze culturale, să nu înțelegeți exact la ce But zice. just know if we love what our mother used to cook, Dar ideea e, dacă îți place foarte mult ce-ți gătește mama, if now we have knowledge that it's not the best for us, we need to change our ways. și acum nu avem posibilitatea ca să avem acces la multă informație, ar fi bine și indicat să le adaptăm stilul nostru de viață. It's like for those of us who are students of the Bible. Este ca și studiul Bibliei. We didn't learn everything in one day. Nu învățăm totul într-o singură zi. Many times we're reading a passage that we have read dozens of De times multe before. ori citim un pasaj pe care l-am citit de sute de ori. But the Holy Spirit reveals something new Și to cu us. ajutorul Duhului Sfânt ne descoperă un alt înțeles. If we do not make the decision to follow the right at that time, we will never be able to change that. Dar dacă totuși noi nu luăm decizia ca să ne schimbăm, va fi foarte, foarte greu ca să vedem niște efecte în sens pozitiv în viața noastră. If your blood cholesterol is low, there's a drug called niacin that we use to try to bring that up. Dacă colesterolul HDL, acel spus în limbaj lai, colesterol bun, este scăzut, atunci oferim medicația niacină. We will never be able to bring it up to a person who is born with a very high amount of HDL. Dar nu o să reușim cu acest medicament să creștem acel colesterol. But it will help you. Dacă acea persoană are LDL colesterol foarte mare, dar poate ajuta. And with the exercise and diet, it will help you. Și dieta și exercițiu ajută. I can go on and tell you if your sugar is high and you exercise and you change your diet, if it's not working, you may need to take a medication. Dar totuși faci toate aceste lucruri.
și ai încă glicemia ridicată, trebuie să iei medicație. I wish I had the time to go into more Mi-aș detail, dori să am mai mult timp ca să pot să intru în detalii. but you never know. One day I may come back again. Dar nu se știe, poate într-o zi o să am ocazia asta, o să revin I may plan things differently. și o să vă spun mai multe despre acest. So if you're heavy, if you're over your ideal body weight, diet and exercise, Deci, dacă ai o greutate corporală încadrată în limite normale, if you have high blood o dietă cât de cât se poate sănătoasă, faci exercițiu fizic. sorry. If your blood pressure is high, do not ignore it. Vă rog, nu ignorați o glicemie peste valori normale. O Most of the hiperglicemie. time, if your blood pressure is not caused by overweight, Tensiune arterială, îmi cer scuze, despre o hipertensiune arterială. Dacă nu este din cauza greutății corporale, obezității, you may end up needing a medication. este nevoie de medicație. All people who have high blood pressure is not because they're overweight or fat. Persoanele hipertensive nu înseamnă că sunt toate cu anumit grad de obezitate. Hypertension is one of those diseases that come with aging. As you age, Din many of cauza us will not be able to. trecerii cu vârste mai înaintate, îmbătrânirii, avem și această consecință asupra corpului nostru, hipertensiunea arterială. Because your arteries that were quite pliable when you were younger, De ce? Pentru că arteria noastră este foarte elastică când they suntem get very tineri. stiff when you get old. They won't În move. schimb, cu trecerea anilor, devine din ce în ce mai rigidă. And one of the things that you may not have a lot of, the very last thing I'm going to touch on, Și un ultim lucru pe care aș vrea să-l precizez acum, is if you have obstructive sleep apnea. dacă ai sindromul apnei obstructive în somn, Those are those people who snore a lot because ce they're înseamnă heavy. asta? Pentru că respiră așa foarte greu, că sunt mai obezi puțin. Obstructive sleep apnea can be treated. Acest sindrom poate fi tratat. You need to lose weight, of course, În primul lucru, and then trebuie să scazi un pic în greutate. then there's something we can give you to give you more air in your airway at night. Și putem să-ți oferim ceva ca tratament ca să poți să respiri noaptea și să ai suficient aer. It's called a CPAP machine. Se numește CPAP mașină. So I've spoken to you about how do you treat it, and Este un aparat care ajută. I got this slide from my boss. This isn't from me. Am primit acest slide, această imagine de la șeful meu. But we see this condition a lot in the United States Dar today. ultima condiție, cea cu paharul în mână, observăm foarte desea în Statele Unite. You know, we don't believe that human beings evolved from monkey, Nu right? credem că ființa umană a fost dezvoltată din maimuță. But the point of the slide is just this last one. Dar ideea acestui slide este ultimul om. Look at the size of the guy, Uitați-vă la înălțimea. and he's carrying a cup full of soda from McDonald's. Și are un pahar plin cu cola de la McDonald's. And I finish for this section, and I promise you I wouldn't keep you here all night. Any questions for me? Aici ne vom opri cu această primă parte. Orice întrebare aveți, vă rog, acum este momentul ca să o puneți. We're good? Wow, you're a good group. Sunteți un grup foarte bun. Orice nelămurire, nu When I go to trebuie the churches in the United States, I spend more than 3 hours answering questions. în Statele Unite cam minim 3 ore se alochează aceste sesiuni de întrebări și răspunsuri. Dacă nu aveți nicio întrebare, mergem mai departe. Give me 1 second, I just need to drink some water. Ne scuzați un minut, are nevoie să bea puțin apă. Now, everyone wants to live till they're 100 years old or more, right? Toată lumea vrea să trăiască peste 100 de ani. E drept? But we need to understand with advanced age brings a lot of challenges. Trebuie să înțelegem că odată cu trecerea anilor, multe provocări se ivesc. The only person who wouldn't have challenges as they grow older is Donald Trump because he has no medical Singura problem. persoană care nu are astfel de probleme e Donald Trump. The thing in the United States, we have a lot of people. The largest group or segment of our population is patients over 85. 65 to Din 85. păcate, vârstnicii formează o mare majoritate a populației Americii, între 60-85. I actually mean over 65, the senior De fapt, population. populația senioră peste 65 de ani. But because people are living longer, Dar din cauza că persoanele trăiesc mai mult, a lot of people are suffering from dementia. They can't function. întâlnim o
afecțiune frecventă numită demenție. And it's really hard to be alive and can't function because it puts such a burden on your family members. Care semnifică o disfuncționalitate la nivel mental, care aduce o mare afectare asupra familiei, membrilor familiei. Pentru că tu nu poți funcționa în mod corespunzător. But the reality is the reality. People are living longer. So I want to give you some pointers. Realitatea e realitate, persoanele trăiesc mai mult, așa că haideți să vedem ce putem să facem în acest caz. Să ne adaptăm. Dementia is an impairment of your brain function. Discutăm puțin despre demenție, înseamnă o afecțiune a funcției encefalului, a creierului. Your intellectual functioning goes down, therefore you can't really do what we call activities of daily living. Activitatea zilnică este afectată deoarece funcția mentală este afectată. Some mental disorders also causes change in the brain. Unele afecțiuni la nivel psihic cauzează, bineînțeles, și schimbări biochimice în creier. A patient with dementia would generally be confused and disoriented. O persoană cu demență o recunoașteți prin faptul că are următoarele simptome. E dezorientată, e confuză. I used to be the medical director Am fost director medical of a developmental disabled facility. Pentru o anumită secțiune în care ofereau anumite facilități la aceste persoane cu boli psihiatrice. And I had a gentleman who was in his 60s, but he came to the institution where I worked when he was 3 years of age. So he's lived there for 62 years. Și în timp ce lucram la acest departament, am cunoscut acolo o persoană care avea 60 de ani. Dar să știți că o știam de la vârsta de 3 ani. Deci vă dați seama, toată această perioadă era acolo în spital. His father was in his 90s. Tatăl lui avea 90 de ani. And every day the father would come and sit with the son and talk to Și în him. fiecare zi venea și stătea de vorbă cu fiul lui. One day the father called. Într-o zi a sunat tatăl. He said, I am close to the building, but I do not know where I'm at. Și a zis, sunt aproape de clădire, dar nu știu unde sunt. So we asked him, we said, can you look around and tell me any name of any street or any building that you see? Te poți uita în jurul tău și poți să-mi denumești orice vezi, nume de stradă, de clădire, orice vezi. He didn't know. Iar el nu știa. So we told him, stay where you are. Așa am spus, stai acolo unde ești. And we were able to send the police. Și am trimis poliția. The police searched and searched, but they Poliția found a him. căutat, dar până la urmă l-a găsit. And from that day we told him he Și could în acea not zi come back to see his son i-am spus că anymore. nu mai poate să vină să-și vadă fiul. We were worried that he would get killed on the road, not knowing where he's going. Ne era frică că e posibil să aibă un accident și să fie omorât So he had de another mașină în son. timp ce venea să-și vadă fiul. Așa că mai avea un alt fiu. He had another son, and we asked the other son to put the father in a home if he can't take care of him. Și atunci am găsit soluția ca să rugăm pe acel fiu care nu era în spital să-l pună într-un cămin de bătrâni, ca să aibă cineva grijă de el. It's quite heartbreaking as a physician to do something like that to a Este patient. dificil să faci ceva de genul unui pacient, But we were worried for the father's safety that he would dar die. without era mai knowing. important pentru securitatea și viața tatălui ca să nu moară în timp ce venea la fiu. Dementia is not normal as you grow older. It is Demenția not. nu e normală, e o boală, e o patologie. There are many causes of dementia. Există multiple cauze pentru această boală. There's certain vitamin deficiency that can cause that. Există deficiențe vitaminice, hipovitaminoze. There's a metal poisoning, like lead or cadmium. Anumite otrăviri din metale, Like cadmium, de exemplu, lead. plumb, așa mulțumesc. And also depression. Și bineînțeles depresia, o altă cauză. So those can be treated. If you can find the cause, you can treat and the patient will Dar get sunt cauze better. reversibile, adică noi găsim cauza, o tratăm și atunci pacientul se va ameliora ca și simptomatologie. But the majority of dementia cannot be Dar treated. majoritatea cazurilor de demență nu pot fi tratate. Some of them are caused by hypertension. If you have high blood Unele cazuri pressure sunt cauzate de hipertensiune. or diabetes Dacă ai hipertensiune sau diabet and you're not properly treated, și nu ești tratat corespunzător, it can cause you to develop poate dementia later in cauza life. mai încolo So o demenție. the point is to ignore something that's wrong with your health is not good. Ideea e în felul următor. Nu ignora nimic care îți face rău sau care observi că este anormal. Of course, there are others like infection of the brain, Bineînțeles, infecția ale creierului, HIV, AVC,
And if you have a tumor in the brain. Sau dacă ai o formațiune tumorală la nivelul encefalului, nu ignorați. Alzheimer's disease is just one type of dementia. Un tip al demenției ar fi boala Alzheimer. And it's the most common Și este cea mai in frecventă the older population. la nivelul vârstnicilor. We have over 4 million Americans, which is about 10% of our population. Această boală afectează 4 milioane de americani, ceea ce înseamnă mai mult de 10% din procentul What is the populației. current population of Romania? Does anybody know? Știe cineva care este populația actuală a României? Câți How oameni many avem people noi? do you have here, more or less? Aproximativ așa. 14 million. 14 milioane, cam atât. So that would be like almost 1/3 of your population Tradus aici ar fi if we cam bring it to America suffering from o dementia. treime din populație se suferă de demenție. It affects men and women more or less in the same amount. Cam în aceeași egalitate raport bărbați și femei, Whether you're rich or poor, it indiferent affects the dacă ești same. bogat sau sărac, And no matter what your social status nu is. contează statusul tău social. One of the things you will see from this slide Unul din lucrurile pe care le observați din acest slide is as you grow older, look at the Yes, 65 to 74 years, you only have 3% of the mai population. vârstnic, adică mai exact 85 de ani și peste, este 65 and 74. 65 Da, to 74, 3%. Deci 3% se află între 65 și 74 de ani. Alzheimer. When you get to 75 to 85, Ajungem la 19%. populația vârstei 75-85, 19% din populație. And people above the age of 85, 47% of them have Alzheimer's. 85 de ani, 47% din populația au Alzheimer în Statele Unite. So even though all of us want to live till we're 100 or more, you have to be prepared. Some of these things are going to come. Toți vrem ca să trăim peste 100 de ani, trebuie să fim pregătiți pentru că unele lucruri ne pot afecta, cum este această boală. All right. Few more things. Încă câteva lucruri. The average years of someone with Alzheimer's disease is 11 years from diagnosis to Media death. vieții unei persoane care are această boală, Alzheimer, este de 11 ani. It's a terminal disease, it cannot be cured. Este o boală terminală, nu este tratată, nu este tratabilă. And if you don't believe me, Și dacă nu mă credeți, Ronald Reagan had Alzheimer's disease before he passed away. Alzheimer înainte să moară. If there was a cure, Dacă ar fi fost he would ceva have received it care să îl vindece, ar fi because primit. he was a former president. Pentru că era pe un status care îl știm cu toții. It is the fourth leading cause of death in the United States. Este al patrulea element care cauzează moarte în Statele Unite. And 50% of all people who live in nursing homes have Alzheimer's Și disease. persoane care lucrează în centre de îngrijire secundare, cam majoritatea de acolo, mai mult de 50%, au Alzheimer. I'm not sure if you have nursing homes in this Nu country. știu sigur dacă aveți. De exemplu, ce se referă aici îngrijiri secundare, gen azil. I'm not sure of the population you have here. Nu știu sigur dacă corespund cu But procentele noastre din As you România. grow older, Dar cu cât înaintezi în vârstă, your chances are higher. riscul crește. This slide does show you Acest slide ne arată că that everybody knows someone in the United States who has Alzheimer's. If it's not toată you, lumea it might cunoaște, be a spouse, someone of your relative, co-worker, church member, but everybody knows someone. toată lumea cunoaște pe cineva care suferă de această boală. Ori ești vorba despre tine, ori e vorba despre cineva din biserică, un frate, partenerul tău, vecinul tău. And the reason why I say this is to say to you, it's very common. Ideea e că e o boală foarte frecventă. It costs a lot of money to take care of people with Alzheimer's disease. Necesită multe finanțe pentru ca să avem tratamentul necesar unei astfel de probleme medicale And it requires a lot of hours. și necesită mult timp investit ca să tratăm persoanele. My father, Tatăl meu he died when he was 87. a murit când avea 87 de ani. For the last probably 8 years of his life, Pentru ultimii 8 ani din viața lui, he didn't know who I was. nu mă cunoștea, nu mă recunoștea. I would go there to see him, Mergeam să-l văd and he would ask my sister, și îmi întreba pe sora mea, "Who's that man?" cine e omul ăla?
And my sister would tell him who I am. Și sora mea îi spunea cine And he sunt. would say, yeah, yeah, oh, I remember Și el spunea, him. da, But he mi-amintesc. actually remembered what I looked like when I was a child. Dar ce își amintea de fapt? Cum arăta dânsul când era copil? Of course, to be fair, I've been away from him for 40 years. Ca să fiu sincer, am fost plecat și am cam părăsit cam mai mult de 40 de ani. The point is, people with dementia would remember things from their childhood, but they can't learn anything new. Persoanele cu demenție, cu Alzheimer, își amintesc lucruri din copilărie. Nu pot să rețină ceva nou, ceva recent. Some people with Alzheimer's need at least 8 hours a day of care. Astfel că o persoană cu Alzheimer are nevoie de cel puțin 8 ore de îngrijire zilnică, And some people may need total care iar around the unele clock. persoane au nevoie de 24 de ore de îngrijire Now medicală. we're at 7 p.m. on your clock. La 7, ora 7. If you give me another 15 minutes, I will finish. Îmi mai oferiți 15 minute ca Is să that termin. okay? E ok pentru dumneavoastră? Yes. Because I know, if you know me very well, when I say something from 6 to 7, it's 6 to 7. Dacă m-ați fi cunoscut, Not 1 minute beyond. nu e foarte I'm a punctual person of time. și responsabil. Zi, dacă e la 6, la 7, la 7 încheia. Așa că de asta v-am mai cerut încă 15 minute îngăduință. So we do not know the exact cause. Așa că, pentru această boală, nu știm cauza exactă. When people die, though, we look at their brain. În schimb, atunci când persoanele mor, ne uităm la creierul lor. I promise you, we never look at people's brain when they're alive. Nu vă promit, nu avem cum să ne uităm la persoane care sunt And I vii will show you some of the things. să le vedem creierul lor. One of the things we know, chromosome number 21 may have some help. It may help us later on to Însă, figure it din out. statisticile cercetătorilor, avem dovedit științific că afectarea cromozomului 21 poate să conducă la această boală. There's a gene on chromosome 21 that we find in the Alzheimer population very more often than normal people. Este o genă pe acest cromozom care o întâlnim adesea, mai adesea decât la persoane normale, la persoanele care au Alzheimer. There's a little bit of concordance between twins. În schimb, mai vedem o altă concordanță între gemeni. It's not very strong. Nu este ceva foarte relevant. But those of you who are nurses or physicians in Pentru the congregation, I don't know who you are. Sunteți, eventual puteți să ridicați un asistent sau fizician, doctor, studenți la medicină în sală. But you would remember many years ago when we put patient on dialysis machine who has end-stage kidney disease. Cei care își amintesc cum tratau dializa, cei cu dializă mai de mult, It would seem like that patient would become demented quite quickly, not in a day or two. din cauza sistemului care era, puteai să te gândești că acea persoană o să aibă puțin demență în câtva timp. And a study was done in Australia Așa cum un studiu s-a făcut în Australia with the, checking the aluminum content in the water supply. și au analizat în dozatorul care oferea apă, ser pentru cei cu dializă să vadă nivelul de aluminiu. And also a small study was done in Canada De asemenea, s-a realizat un studiu mic pilot în Canada that seemed to suggest high aluminum content sugerează că un nivel crescut de aluminiu in the water în apă is correlated with dementia at a e later age. corelat cu o demență la o vârstă înaintată. I'm not 100% sure. Nu sunt 100% sigur de acest lucru. I think we would need more widespread study to figure that one out. Cred că este nevoie de studii mai amănunțite și mai bazate științific pentru a dovedi acest But fapt. I would like to say to you, try not to buy aluminum pots and cook in. It's better to buy stainless steel. Ideea e ca să nu gătiți, să nu cumpărați lucruri care sunt în aluminiu. Some people might suggest that if you get some viral infection of the brain, it puts you at risk for Alzheimer's. Unii cercetători consideră că anumite infecții virale ale creierului, ale encefalului, te pot conduce la o boală Alzheimer în viitor. Certain areas like Guam in the Pacific, which is a territory of the United States, has a higher rate of Alzheimer's. Evident, anumite zone geografice sunt considerate că conduc la o susceptibilitate mai mare din cauza numărului de bolnavi cu Alzheimer de And acolo. if your mother was older, greater than 35 when she had you, Iar dacă you're mama at ta, slightly higher risk. când te-a născut, avea mai mult de 35 de ani, tu te afli la un risc mai mare pentru a dezvolta această boală. Probably that applies to your father also. It is not good to start to have children beyond 35. It's Aplică better to have your și children before. bărbaților. Să nu aveți copii peste 35 de ani, ci copii să aveți înainte de 35.
If you notice, this is a normal neuron in the brain. Dacă To your left. observați, în stânga vedem un neuron normal în creier. And this is a plaque that we find in the brains of Alzheimer patients. There's a deposition Iar of la plaques and tangles. cei cu boala Alzheimer se observă un depozit acolo de beta-amiloid. So think about this for a minute. Așa că gândiți-vă la asta pentru un moment. The brain send messages from one area to the other, front, back. Creierul trimite semnalele dintr-o parte în alta, în față, în spate. If you have a plaque in the middle and the message is coming this way, it is blocked. Dacă ai un astfel de depozit în partea aceasta stângă, tu nu poți să conduci pe acolo semnalul electric. That is the simplest way I can E say to modul cel you. mai simplu în care pot să vă explic despre ce e vorba. Now I want to say to you, Ce vreau să vă spun acum în continuare. don't leave here today go away worrying. Nu plecați de aici îngrijorați. As we get older, we tend to forget a little bit. Devenim mai în vârstă, e normal să mai uităm un pic. Data that you could recall at the snap of a hat when you were 10 and 15, when you're 60, it takes a little while. It may take a minute. But before, it would have been like that. O clipială, Now, it's a minute or two. îți aminteai, mai încolo peste 65 și un pic mai greu. Necesită timp ca să avem aceeași reacție, aceeași viteză rapidă de reacție. So it's normal to become slightly forgetful. Deci e normal ca să fim puțin mai uituci. You may have to develop skills that work for you. Trebuie să vă dezvoltați anumite abilități care să vă dezvolte acest lucru, When I come home every day, această viteză. I take my ID from the hospital Când vin acasă, îmi and iau my keys cheile, and I put them on the table right in the foyer of the house. telefonul și le pun direct pe masa din față, în casă, chiar cum intru. So tomorrow morning I'm going to work, I don't have to look. Așa că a doua zi dimineață sunt trească să mă uit, să caut unde sunt lucrurile, Once in a rare moment, dar câteodată, foarte rar, I put my ID in a different place îmi pun card de identitate în alt loc. and I have been driving to work for about 20 minutes and I remember I don't have my Și ID. se apucă, conduce până la serviciu 20 de minute și amintește că și-a uitat cardul de identitate, So I stop the car, opresc mașina, I search under se the uită seat, sub scaun, I search my bag, se uită în geantă can't find my key, not my key, my ID. și nu își amintește unde e acest card. So now I'm late for work by half an hour Așa că întârzie deja jumătate de oră până and la I have to oră. search all over the house till I find it. Și caută toată casa până găsește acel card. Mimo said she saw my ID on the table, the dining table, but she didn't think anything of it. She should have picked it up and put it where I always put it. Am văzut că era card de identitate în alt loc față de unde îl pun în mod obișnuit, dar But you nu can't blame nu someone else for your mistake, Dar right? bineînțeles, nu învinuim pe altcineva de vina noastră. All right. The first thing you would notice when a person has dementia and Alzheimer is a change in their behavior. Primul simptom pe care îl observăm la persoane care suferă de boala Alzheimer este o schimbare de comportament. They start forgetting a few words, Încep să uite anumite cuvinte, and then they have problem finding the right words to say. iar apoi au probleme și a găsi cuvântul potrivit. Then objects that they should know, like a clock or a watch, become more difficult for them. Obiecte care în mod obișnuit le-ar cunoaște sau, de exemplu, cum e un ceas, e greu ca să le identifice și să le găsească. But if the person is intelligent Dar dacă persoana e inteligentă, and they're well educated, e bine educată, they would hide these behavior from their loved ones. își ascund They will aceste never let simptome you de know. familie, de cei dragi. You might observe that they are a little different, Observ că se comportă puțin diferit, but if you're not spending a lot of time with them, you may not dar know. dacă nu ai un timp suficient cu ei, nu poți să dai seama de aceste simptome. You know, we have certain tests that we do for the patients, Avem anumite teste specifice pentru astfel de pacienți. and one of them they ask you Unul dintre ele to take 100 cer ca să iei 100 and subtract 7 și ca să împarți 7 and 7 and 7 și and 7 și 7. 7, adică calcule algebrice. I don't have Alzheimer's and I can't do that. That's difficult Așa for că me. nici dânsul care nu are Alzheimer e destul de greu să facă acest test. But there are other simpler things that the doctor can check you. Dar totuși sunt alte simptome, cum ar fi acestea destul de simple, care pot să le observi și doctorul poate să-și dea seama mai ușor. One of the things is to ask a patient to draw a clock. They should be able to draw a clock. Anybody should be able to draw a clock and fill in the numbers 12, 6, Deseneze un ceas, să 9, scrie 3. 12, 1, 2, 3. Pur și simplu să deseneze un ceas. That's just one.
Asta e doar un exemplu. Alright, let's try to finish up because I don't want you to say that I didn't keep my word. Ne apropiem de cele 15 minute și așa că înaintăm în tema noastră. Let me tell you how to deal with these patients. Haideți să vă spun cum ar trebui să tratăm, cum să ne raportăm la astfel de persoane. Alzheimer disease is divided into three Boala stages. Alzheimer este subdivizată în 3 stadii. The early stage is easy Stadiul to deal with, incipient este ușor de colaborat cu el. and that lasts from about 2 to 4 years. Durează de între 2 și 4 ani. You would see things like I've told you before. Observați They may forget someone's că birthday. acele persoane uită de anumite aniversări, They may forget something you just said to them. uită ceea ce le-ai spus de curând, The person may go outside and can't find their way merg back afară home. și nu mai știu să se întoarcă, They can't tell the date or time, nu știu să spună timpul sau ora, and everything you tell them become very difficult for them. și orice le spui devine foarte dificil pentru ei ca să țină minte. So here, just, they may not dress properly when they're going somewhere. If something bothers them, they may overreact. Bineînțeles, sunt puțin iritați. And even something as simple, if you were born in the United States or in an English-speaking country, you should be able to read the newspaper. Dacă te naști într-o țară vorbitoare de limba engleză, Statele Unite sau Anglia, ar fi în mod normal, ceva obișnuit sau normal să poți citi ziarul. The newspaper in the United States is written for a 6th grade person to read. Ziarul este în Statele Unite la un nivel de clasa 6. The middle stage, the patient just get worse. În schimb, în stadiul incipient, ei nu pot să facă It chestia can asta. last anywhere from 2 to 10 years. Vorbim acum de stadiul al doilea, mijlociu, care durează între 2 și 10 ani. You can see the patient is quite restless. They can't sit Observ că still. acea persoană este puțin agitată, nu poate să stea liniștită. This doesn't mean that they have ADHD because Nu they never înseamnă had this că problem are before. sindrom de hiperactivitate. You may see them pacing and Îi vedeți că wandering. tot hoinăresc așa, se preumblă. These people generally need help with dressing, bathing, and using the toilet. Au nevoie de ajutor când se îmbracă, când fac baie, când merg la toaletă. And you can find a lot of anxiety. Observați anxietate, They become quite suspicious of you. devin puțin așa susceptibili și întrebători These kind la of tine. patients never want to bathe. Never. Nu vor să stea în pat, nu întinși. Da, aceste persoane. They may become quite hostile. Sunt destul de ostili. Look at the picture of the lady in the photo. Ia uitați-vă la She's imagine. very depressed. Persoana este destul de depresivă, așa deprimată. The nurse is doing something that is very nice. She's speaking to the patient in front of the patient's Ce face. face She's making asistenta? eye Observați. contact with the Face patient. contact direct. If you have one of these patients that you deal with or a parent or family member, always remember they're a human being. You need to talk to them and engage them person to person, not behind their back or their side. Un lucru pe care trebuie să ne învățăm și noi. Ideea e, dacă ai pe cineva în familie cu astfel de boală, mergi în fața lui, vorbește ca să te vadă, vorbește blând. All the patients in this stage does not want to take any medicine. Toate aceste persoane în stadiul acesta nu vor să ia în stadiul al doilea nicio medicație. They don't want to eat. Nu vor să mănânce. They feel everything is poison. Simt că orice e otrăvit. No matter how you try to convince them. Indiferent cum încerci să convingi. Here you will find them repeating the same thing. My children get mad when we visit someone and the person will repeat the same story that they've heard 5 times before. Copiii mei merg la cineva în vizită și se repetă de a 5-a oară același lucru pe care l-am mai auzit, copiii mei se enervează. And I try always to say to my son, Și eu încerc să-i be spun întotdeauna kind. băiatului When meu. you get older, that's what you do. Așa când o să devii și tu bătrân, tot așa o să faci și tu. Even myself, I repeat things sometimes. Dacă eu repet, We all do that as we grow sau older. fiecare, cu cât înaintăm în vârstă, mai repetăm anumite lucruri. One day I was in a church in Manhattan, Într-o zi, am fost într-o biserică în Manhattan and one guy came up to me and he said, the pastor preached the same sermon that he preached 2 weeks ago. și un individ a venit și mi-a spus, pastorul predică aceeași lucruri ca acum 2 săptămâni. But I wasn't there 2 weeks ago, so I wasn't sure. So I asked the pastor, I said, did you preach a sermon before? Eu nu am fost atunci, acum 2 săptămâni, și m-am dus acasă și l-am întrebat, e aceeași predică ca acum 2 săptămâni? The pastor said to me, that guy just came up and told me I preached the same sermon twice. Pentru că acea persoană a venit și mi-a spus acest lucru, e adevărat? But he said he didn't. Pastorul a zis că nu.
He said he used a lot of the same illustrations, and people who speak quite often do that. Sunt similare, iar persoanele care vorbesc, este în mod obișnuit se întâmplă acest lucru ca să fie un nivel de similitudine între ele. But let us be kind to people who tell us the same story. We all will do it if we live long Să fim enough. buni cu acele persoane care ne spun încă o dată aceeași poveste. We're coming to the end, the late stage, the last Ajungem stage la of ultimul stadiu târziu numit al bolii Alzheimer. I am out of my 15 minutes. Am depășit cele 15 minute. These patients would last only about 1 to 3 years. Deci acești pacienți, 1-3 ani, cam atât durează acest stadiu. They need 24-hour care. Au nevoie de îngrijire medicală 24 de ore din 24. Eventually they will be in bed all the time. De obicei sunt la pat, imobilizați. And they become incontinent of, urine and things like that. Incontinenți. Look at this gentleman, his wife is still loving to him. Uitați-vă la această imagine, soția lui încă iubește. You can see a blank stare on his face. He doesn't know what's going on. Puteți să vedeți o față complet expresivă pentru că el nu știe ce se întâmplă. But the loved ones and the caregivers still need to touch them. Dar cei care sunt în jurul lui, care le îngrijesc, au nevoie ca să-l atingă. You remember in the sermon today, the doctor who spoke, he talked about love. We all need Dacă love. vă amintiți predica de dimineață, domnul dr. Horst ne-a spus că toți avem nevoie de dragoste. This is one lady that's end stage. She can't even swallow anymore. Aici este o doamnă care se află în acest stadiu, nici măcar nu mai poate să mai inghită. So how do we manage these patients? Deci, I'm ce winding facem up. cu acești pacienți? We need to touch them when we talk to E them. nevoie să-i atingem când le vorbim. We need to keep the environment safe. In other words, a person who has Alzheimer's shouldn't be living in a place like this. Avem nevoie They will fall ca down. mediul lor să le păstrăm în siguranță. De exemplu, să nu aibă o treaptă care să le provoace o cădere sau o injurie. So what we do in America, we send what we call a visiting nurse into their home. Deci ce facem în America? Le trimitem o asistentă care pur și simplu merge la casa lor și îi vizitează. The nurse will look to make sure that the lighting in the house is adequate, Asistenta se uită dacă lumina este adecvată, that they have no loose carpet or loose floor or dacă nu places au like ceva this. care pot să aluneci pe jos podea sau covoare sau trepte, We would put banisters when they climb the stairway that they can hold on le to. punem o bară de care se țin atunci când urcă scările. We will put bars in the bathroom, so when they go to the bathroom, they Același can lucru support facem și în themselves. toaletă, ca atunci când merg acolo se poate ține de ceva. You have to understand that they can become angry, Trebuie să emotional, înțelegeți and că agitated easily. ei devin foarte ușor agitați, nervoși, iritați. You have to find other activities to do to distract them Trebuie să from thinking găsiți about their condition. orice altă activitate care să le distragă atenția de la condiția lor. You see, this gentleman is the caregiver of this old man, and Vedeți? he's engaging him. He's sitting right in front of him. He's Această holding his persoană hand. care îl îngrijește, îi ține mâna, îl înconjoară de după umeri. You remember in my sermon I talked about Egypt was a very predictable place. Dacă vă amintiți, aseară am vorbit în predica mea despre faptul că Egiptul a fost un loc predictibil. And I talked about being in prison, everything is the same Și routine every day. făceam o analogie cu închisoarea, în care se întâmplă la fel în acel loc. This is what you need to do for these patients. La fel trebuie să facem pentru acești pacienți. Ceea ce vedeți în imagine. One of the problems as people get older, they start to hoard things. Cu cât persoanele înaintează în vârstă cu această boală, încep să ia lucruri, au obsesie, le iau și le ascund. Remember, these things are their life. It means a lot to them. Aceste lucruri înseamnă mult pentru ei. My dad, before he died, had probably about 35 shirts he's never worn. Tatăl meu, înainte să moară, avea cam 35 de tricouri pe care nu le-a purtat niciodată. But he didn't want my sister to throw them away Dar nu vroia cumva ca sora mea să le arunce. or to give them away. Sau să le dea la cineva. It was only after he passed away my sister was Doar able după to ce clean a up. murit. Deci au o obsesie pentru anumite lucruri să le păstreze. Again, when you speak to them, you need to sit next to them. You need to look them in the face. They need to know that you care. Reafirmăm că pentru aceste persoane este necesar ca în comunicare să păstrăm o distanță cât de apropiată, să le comunicăm față către față. Have you ever heard a statement, once a man and twice a child? Ați auzit vreodată afirmația, odată un om, de două ori un copil? You know, we treat children a certain way because they don't have the ability to know everything we know as adults. Știți, noi tratăm copiii într-un anumit mod pentru că nu au această capacitate de a avea cunoștința unui adult.
This woman, even though she's an elderly patient, she should be treated as you would treat a child. In other words, short sentences, things that have meaning. În mod asemănător tratăm persoane în vârstă, ca și niște copii, le spunem propoziții scurte. You shouldn't speak to them in loud Nu tones. trebuie să le vorbești într-un ton ridicat. And facial expression and pointing and demonstration is meaningful for Este them. foarte important ca să ai un limbaj non-verbal cât de sugestiv. I will stop here. I could go on and go on, but I O să don't mă want to do opresc that. aici și aș putea să merg în continuare și tot Or în you will never continuare. invite me back, I know. Dar știu sigur că nu o să mă mai chemați niciodată dacă fac asta. So thank you for your Așa că attention. vă mulțumesc pentru atenție. You will see these people as time goes by, more and more people are living Cu longer. cât timpul va trece, o să observați persoane de acest gen cu astfel de boală. Just remember, old age is a road. Doar amintiți-vă, o vârstă înaintată este un drum. We all begin at the same spot. Toți începem în același loc, And același we keep reper, walking and walking. Mergem One day we're și going to get mergem, there. dar uneori și poate chiar toți vom ajunge acolo, la acea boală într-o zi. When I was about 8 years old, Când aveam 8 ani, my mom used to wear glasses. mama mea purta ochelari. And she would want to sew something, so she'd ask me if I can put the thread in the needle for her. Și vroia ca să cos ceva și mă ruga ca să-i pun în ața. And for the life of me, I couldn't understand. You're wearing glasses, why can't you see? Și eu la acea vârstă nu înțelegeam, dacă ai ochelari, de ce nu poți să vezi să spui tu apă în ață? But as time go by in my own life, Dar cu cât am înaintat și în vârstă, if I have something to sew, I give it to my daughter. I say, când trebuie să cos ceva, îi dau la fiica mea. Te rog, poți să faci tu asta? I wish if my mom was alive today, I would apologize to Mi-aș her. dori să fie mama mea în viață ca să pot să-mi cer iertare pentru acest Because fapt. here I am, I'm on the same road Pentru că, as she was uite, on. mă aflu la același reper, pe același drum pe care mama se aflase cândva. So be careful, those of us who take care of others. Așa că fiți atenți, fiți îngăduitori și toleranți. Not only it's a Christian thing to do, Nu este doar un lucru creștin, but we all will get there one day. ci este un lucru pe care trebuie să-l facem cu toții, pentru că acolo ajungem cu toți. Do we have any questions before I close? Înainte să încheiem, avem vreo întrebare? No? That means I'm good. Thank Dacă nu you. înseamnă că sunt foarte Thank you very much for your time. Mulțumesc mult I pentru hope you timpul learned acordat. something. Sper că ați învățat ceva God din bless ceea ce you v-am all. prezentat. Dumnezeu să vă binecuvinteze. And thank you. Thanks a million. I couldn't do it. În numele Domnului Iisus închidem programul în această după-amiază cu imnul 91. Al meu ești Iisuse.
sabat, te rugăm să ne oferi Tu înțelepciune, să ne oferi pricepere și voință și înfăptuire ca să avem grijă de sănătatea noastră și de a celor din jurul nostru. Te rugăm să rămâi cu noi în continuare și să fii cu noi în săptămâna în care vom intra. În numele Lui Iisus m-am rugat. Amin. You can copy them if you want. Did you copy them to your system or you don't want? Gotcha. Thank you so much.